Domnului. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Emanuel. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Emanuel. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Emanuel. Amin. Astfel, să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. O să vreau ca frate. Mărire ție, Doamne. Mărire ție. Această zi măreață, Doamne. Slavă ție, Doamne. Venit înaintea Ta, Doamne. Glorie ție, Doamne. Și cu rugăciunea, Doamne, de a duce pe brațe de rugăciune, Doamne, pe Emanuel. Amin. Copilul care l-ai dăruit Tu, Doamne. Slavă ție, Doamne. Binecuvântează-te, rugăm. Îți în brațul Tău, Doamne, Amin. lucrător, Fiu al Împărăției Tale, Doamne. Vreau, Doamne, să-L întărești Tu, să-L păzești Tu, să-L așezi zarda Ta de înger, să-L păzească. Amin, Doamne, te rugăm. Să-L ferească de orice rău și să ferească, Doamne, adevărat lucrător în viața. Amin, Doamne, te rugăm. Te rog să binecuvânți biserica din loc, Doamne. Te rog să binecuvânți frații, surorile, Doamne. Mărire ție, Doamne. Vizită, Doamne, pe la noi, Doamne, orice te iubești Tu. Să îmbraci și putere, credință, pe care pocăinții, Doamne, să dea putere, Doamne, să poată duce crucea până la capăt. Îți mulțumim, Doamne, pentru roadele care le dai în orice binecuvântare, Doamne. Slăvit să fie numele Tău. Tatăl Ceresc, prin Iisus Hristos și Duhul Sfânt, Amin. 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 Amin, Doamne, te rugăm. Așa te rugăm, Doamne. Amin, Doamne, te rugăm. Așa te rugăm, Doamne. Amin, te rugăm, Doamne. Amin, Doamne, te rugăm. Amin, amin. Ne putem bucura în casa Ta. Îți mulțumesc pentru că Tu ne dai copii sănătoși, Doamne. Slavă ție, Doamne, mulțumim. Mulțumim, Doamne, pentru că și familiei ai pus pe inimă strictări, prin care de Da. pace. Doamne, te rog să te binecuvântești pe sora lui. Amin, Doamne, te rugăm. Doamne, de această familie, Doamne, și să-i ajut, Doamne, ca să poată să te iubească, Doamne. Așa te rugăm, Doamne. De tine. Așa te rugăm, Doamne, ca să le ofere tot ceea ce le trebuie, Doamne. Și ajută-ne, Doamne, ca toți să ne credem, Doamne, viața noastră și să stăm, Doamne, alături de cuvântul Tău. Ajută-ne, Doamne, ca să facem voia Ta și iartă-ne pentru că știm că greșim de multe ori, dar Tu ești pe țara care ne întreb, Doamne, și ne faci cu voia Ta. Amin. În această seară avem și Doamne, de a ne ruga pentru Vreau să binecuvântezi, Doamne. sănătate, să rugăm să binecuvântezi, Doamne, să binecuvântezi familia, Așa părinții, te rugăm, sora. Te rugăm, Doamne, să-i dai înțelepciune, să-i crească pe amândoi în temere și lipsă de tine. Te rugăm, Doamne, să îi ajut, Doamne, să-i stabilizești, să îi casa Ta. Ajută-ne, Doamne, împreună, să fim lumină în fără de Ajută-ne, Doamne, pe fiecare în parte. Te rugăm. Te rugăm, Doamne, să ne protești, să ne păzești de orice rău. În numele Tău, Iisus, m-am rugat, amin. Stăm înaintea Ta și îți mulțumesc pentru această zi de bucurie și de sărbătoare. Mulțumesc, Doamne, pentru familia fraților mei și îți mulțumesc în mod special pentru Emanuel pe care doresc să-l binecuvântez. Doamne, mulțumesc că este sănătos și că a venit în lumea noastră într-o familie creștină pe care doresc să o binecuvântez. Amin. Vreau, Doamne, să faci din ei stâlpi în această biserică și mă rog lui Dumnezeu ca să îi ajut să fie un exemplu bun, frumos și binecuvântat pentru Emanuel. Mă rog și pentru fata lor să o binecuvântez, Doamne. Dorim așa de mult să ne putem bucura că suntem copii ai Tăi și că facem voia Ta. Doamne, te rog așa de mult să lei în brațul Tău pe Emanuel. Dorim, Doamne, așa de mult să faci pe care Tu să te folosești, Doamne. Doresc așa de mult, Doamne, ca să îl ocrotești Tu, să lei în baza Ta de orice boală și de orice lucru care ar putea, Doamne, să îi perturbe parcursul lui în lumea aceasta. Ia-l în brațul Tău, Doamne. Trimite îngerii Tăi ocrotitori. Este dorința noastră și este rugăciunea fiecăruia dintre noi care suntem în locul acesta. În numele Lui Iisus Hristos te-am